Vă salut și bine ați revenit pe canalul meu. Sunteți la Pomicroan Albant și în acest tutorial vreau să vă vorbesc despre rărirea merelor. Vreau să fac un tutorial în care să explic cât de importantă este această operațiune. La prima vedere este simplă. Rărirea merelor, practic rărim câteva mere dintr-un pom, acolo, dintr-o ramură unde sunt mai multe. Nu este așa. Prima dată trebuie să știm momentul când se face această lucrare. Momentul este după căderea fiziologică. Căderea fiziologică este un proces fiziologic al pomilor fructiferi prin care ei își dă drumul la rod jos, la o parte din rod, adică la o parte din numărul de fructe și reține un număr de fructe pentru a duce la capăt, la coacere. Este o caracteristică a tuturor speciilor de pom fructiferi, dar se manifestă diferit de la o specie la alta și de la un soi la altul, la fiecare specie în parte. Adică sunt soiuri care elimină un număr mai mare de fructe și oprește un număr mai mic, alte soiuri care elimină un număr mic de fructe și oprește un număr mare de fructe pentru a duce la capăt, la maturitate și așa mai departe. Care este scopul acestei operațiuni? Nu este simplu deloc. În primul rând, să spunem numărul 1, normarea rodului o face pomul singur prin căderea fiziologică, dar noi venim și reluăm această operațiune în continuare de normarea rodului, pentru că pomul oprește de regulă mai multe fructe decât poate să reducă. Această situație poate să ducă până la moartea pomului. Sunt situații, cum e cazul persicului, caisului sau cireșului mai ales, care poate să intre într-o epuizare până la deces. Deci moare pomul după un efort puternic dat de fructele reținute pentru a le duce la maturitate. Și atunci noi trebuie să intervenim, să facem această operațiune, să mai dăm din rod jos, să reglăm rodul încă o dată noi față de ce a făcut pomul. Pomul își face o evaluare simplă a lui. Își vede câte fructe are, la un moment dat, când înainte de a face reglaj fiziologic, își evaluează starea rădăcinilor, câtă putere are de rădăcini, care este starea coroanei, ce stare vegetativă are, își face o evaluare și atunci dă jos o parte din fructe, oprește altă parte de fructe. Dar, vedeți dumneavoastră că el își face o evaluare pe moment, nu o privește pe termen lung, așa cum o facem noi. El o privește pe termen scurt. Ori în momentul în care timpul trece, ajungem până la maturitate, este mult, fructele cresc, necesarul de hrană pentru ele crește, rădăcinile rămân aceleași, nu-și modifică nici area, nici volumul. Ele rămân aceleași, deci nu poate să asigure un volum mai mare de substanță pentru fructele care cer acest lucru. Și atunci pomul ce face? Își ia măsuri proprii și dă hrană mai puțină la fiecare fruct și în felul ăsta fructele rămân mici și fără consistență. De aceea noi venim și facem această intervenție. Asta se întâmplă nu numai la pomii fructiferi, se întâmplă și la noi, la oameni, atunci când nu ne gândim pe termen lung câți copii să facem. Și atunci, la un moment dat, copiii au crescut, cheltuielile cresc, veniturile sunt aceleași sau poate chiar mai mici, copiii sunt obligați să renunțe la școală, rămân fără carte, abandonează, intră pe muncă, nu se mai dezvoltă corpul copilului armonios, rămâne mic, rămâne cu probleme și așa mai departe. De ce trebuie să ținem noi cont atunci când intervenim la un măr să facem o rărire sau un pom în general? Trebuie să ținem cont de soi. De exemplu, dacă este un soi de vară, nu lăsăm fructe foarte multe, lăsăm puține ca să le facă mari pentru că se consumă repede, în maxim o lună de zile se consumă. Nu este un soi care să îl punem la depozitare, să-l păstrăm pentru iarnă. Deci se consumă repede. Ori fructele trebuie să fie mari, savuroase. Dacă este un soi de iarnă, să spunem cum e Florina sau Goldenul, Starkinsonul și alte soiuri care se păstrează peste iarnă, aici trebuie să avem grijă să nu facem răriri puternice, pentru că odată ce am rărit puternic, vor crește fructele, dar nu rezistă la păstrare. Și atunci trebuie să avem grijă ca numărul lor să fie potrivit, să aibă o dimensiune potrivită. Cum se face o rărire la un măr, de exemplu, de vară și o să vă arăt câte fructe a oprit el. O să vedeți că a lăsat și jos o parte din fructe, dar a oprit și un anumit număr de fructe. Vedeți dumneavoastră aici? El a dat jos o parte din fructe. Vedeți pe aici, dacă ne uităm așa, uitați pe aici sunt picate prin căderea fiziologică.
Dar ia uitați câte fructe au oprit aici pe o rămurică care are 30 de centimetri. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 fructe. 12 fructe la 150 de grame, un măr mediu, să spunem așa. Înseamnă undeva la 1,5 kg pe o rămurică. Este foarte, foarte mult. Și atunci noi venim și începem să facem o rărire. Când facem rărirea, trebuie să ținem cont și în cazul ăsta de anumite elemente. De exemplu, o inflorescență, vedeți, aici sunt 3 mere. Aici este 1, aici 1, aici 2. Aici 2, deci 2, 1 și 3. Căutăm să facem o rărire în primul rând unde avem 3 mere, da? Dăm unul jos, rămân 2. După aceea, dacă avem multe inflorescențe câte 2, mai dăm unul jos să rămână 1. Și aici, și acolo, și aici. Vedeți? Și au rămas mere 2, 4, 6, 8 mere. Încă sunt multe. Pe care le mai scoatem? Le mai scoatem pe asta de sus și pe asta. De ce? Pentru că bate soarele și e posibil să le distrugă coaja prin coace, prin efortul puternic al soarelui. Deci am făcut o rărire. Ne mai uităm o dată, 2, 4, 6, încă sunt multe, mai scoatem unul. Că e mai micuț, îl scoatem și pe ăsta. Deci atât poate să ducă ramura respectivă. Altă ramură, da? La fel, facem o evaluare, o apreciere. Așa, scoatem mărul care e mai mic, mărul deasupra unde îl bate soarele, mai scoatem și pe ăsta, mai scoatem și pe ăsta, rămas 2-4 mere, suficient. Vedeți aici, avem 3 mere și cu 2-5, de aceea sunt mai mari, uitați, sunt mai puține pe o ramură și ramura e mai vârtoasă, mai puternică. Ia să vedem aici. Ia uitați ce avem aici. Tot așa, scoatem unde aveam 2, lăsăm 1. Din start, fără să ne gândim prea mult. După aceea vedem câte mere au mai rămas. Le mai scoatem unul să rămână 5. Suficient. Ne uităm, ridicăm ramura, ne uităm, avem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sunt foarte multe, da. Scoatem pe cel mai mic, dacă avem 2, eliminăm 1 și rămâne 1, scoatem pe cel care e la suprafață și îl bate soarele în cap și pe ăsta că e mai mic, oprim atât. Deci este suficient această rărire. Haideți să mai luăm o ramură. Deci de fiecare dată ne uităm să eliminăm merele care au probleme, care sunt mai mici ca dimensiuni, pentru că pomul deja simte că nu poate să ducă. Simte că nu poate să ducă, vedeți? Deja rămân unele mai mici, altele mai mari. Deja a început să facă încă o selecție. Dar va trage de ele, nu le va da jos, va trage de ele în continuare. Vedeți, aici este un măr foarte frumos, dar este lovit de grindină. Îl dăm și pe ăsta jos. Chiar dacă e mai mare, îl dăm jos. Aici aveam 2, aici aveam 2, aici 2, aici 2. Prima rărire asta o facem. Eliminăm unde avem inflorescențe câte 2 și care sunt mai mici, chiar dacă este separat, dar sunt mai mici, le eliminăm. Așa, și cu poziția către soare. Avem pe ăsta către soare, pe ăsta și ăsta. Cam așa. Deci așa se face o rărire la un măr de vară. Noi luăm o ramură aici, ne uităm pe desubt să vedem ce avem. Avem destule mere ca să și lăsăm și să dăm jos. Și acum, o luăm de sus, dăm ce este expus la soare, predispus la coacere forțată. Lăsăm partea de jos mai umbrită și mai scoatem și de aici câte un măr să rămână mai puțin. 2, 4, 6 meri. Suficient pentru ramura asta. Aici am făcut-o. Și așa mai departe. Acum, haideți să vedem noi ce se întâmplă la un soi. Nu o să continui lucrarea, pentru că acum ați văzut despre ce este vorba, am vorbit. Haideți să vedem ce se întâmplă, de exemplu, la... Ia uitați ce încărcătură are. Deci uitați cum a luat-o mărul înainte, cum a rămas ăsta în urmă, vedeți? La Florina, să spunem așa. Florina, de exemplu, uitați, ăsta e rândul de Florina. Este paralel cu rândul de măr de vară. Are 4 proinflorescenți. Aici are 3. Aici are 3, aici are 2. Consider că 3 mere ajung la Florina. Ce se întâmplă cu mărul Florina? Este un soi târziu. Ăsta rezistă până la în primăvară, în luna aprilie, în condiții normale, adică ținută în beci, la răcoare și puțin umiditate. Mărul nu trebuie să fie foarte mare ca dimensiune. El trebuie să fie undeva la 150 de grame maxim ca să poată să reziste. Dacă este foarte mare, apare fenomenul de pufare. Deci un specialist în acest fenomen de pufare este soiul Ionatan. De aceea Ionatanul nu se mai cultivă pe suprafețe importante. Pentru cei care vor să facă bani, adică să depoziteze, să vândă la
marketul să vândă toată iarna, se plantează doar în curțile oamenilor care încă au rămas cu imaginea asta bună despre acest soi. Este depășit ca soi, lumea încă îl apreciază că este acrișor, dar are probleme de pufare. Deci cam asta am avut de spus pentru astăzi, să știți și dumneavoastră care este momentul executării acestei lucrări, care este scopul și de ce elemente trebuie să ținem noi cont când facem această lucrare. Nu este simplu deloc, v-am spus de la bun început. Deci dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum, dați mai departe pe alte canale de socializare. La revedere și succes pe toată linia!